Salut la toată lumea și bun venit pe Minecraft, eu sunt Chespe și azi vă prezint un nou episod din Let's Play single player, da. Ok, deci de data trecută, ca de obicei, n-am mai făcut nimica pentru că am decis să sparg mob spawnerul, să sparg și să-l fac la o distanță în sus, foarte sus, foarte sus. La 256, nu, la 200, deci fix la 200 de cuburi distanță de nivelul mării sau nu sunt sigur cum e faza aia cu nivelul. Totuși să fie aici, stați o secundă, da puțin lag, să fie acolo sus, după cum vedeți, la Y, să fie 200, pentru că nu mai este, cum se numește, spațiu sau pământ, orice de astea cuburi la dimensiunea aia acolo. Vă dați seama că mobii o să spawneze doar în locul unde o să construiesc eu, așa că mulțumesc lui Kirshar sau nu mi-am uitat sigur cum mi se pronunță numele. M-am uitat câteva videouri de la lui și mi-am dat seama că el l-a făcut la mare distanță foarte foarte sus ca să nu se mai spaneze pe pământ și să spaneze așa. Un mic update. În sfârșit mi-am băgat un mania ITS-ul ca să schimb dracu game-ul ăsta. Și mamă ce e aici. Dar mă abțin. Și hai să trecem la distrusul mob spawner-ului. Aș vrea să fac cât mai legit posibil, așa că să-mi pun și eu un timer. Să zicem că nu m-am apucat la și jumate. Să încep. Anume. Da, o să fie mai plictisitor decât plictisitor. Dar nu știu cum urc sus acum. Totuși. Mă scuzați că fac asta, dar o să fie foarte, foarte greu să urc sus în felul ăsta, așa că o să încep de sus, în jos. Înțelegeți voi? Ok. Mamă, ce-mi place faza asta așa cu asta sus, cum se numește. Cu versiunea sus, parcă sunt în alfa. Așa era și în alfa, mamă, ce vremuri. Nu prea am jucat eu alfa foarte mult, pentru că, n-am, am început din beta 1.1 sau 2, cam pe acolo. Și am jucat alfa doar așa, mi-am instalat versiunea doar așa de frumusețe să văd cum e și, pur și simplu, era mult mai genial atunci, na, era mult mai simplu în Minecraft. Și în momentul acesta se postează episodul lui Cagerio. Deci în momentul ăsta YouTube-ul e deschis aici în bară. Stați puțin să-l mai verific la 37%. Episodul 7 din Prototype al lui Cagerio. Deci belețochii. Așa. Și mai am o grămadă. Deci în weekendul ăsta, weekendul trecut, astăzi este marți. Nu știu, 25, așa să nu uit pe telefon. 27 martie, da? În weekendul ăsta care a fost mâncați și hai că nu mănânc nimic, că după aia înțelegeți altceva. Am rendat episoade de mai mi-a venit rău. Din Dungeon Defender, din Minecraft, din Prototype, de mi-a venit rău. Dar pentru o săptămână întreagă sper că o să este multe episoadele pentru dumii voastre. Înțelegeți? Da, o să fac la mare distanță. Eu fără mob spawnul ăsta, fără mob spawn și mob grinder ăsta, nu pot să survivez. Pentru că asta îmi dă foarte, foarte multe lucruri bune și folositoare. Nu, mi s-a părut ceva ce nu trebuia să mi se pară. Mamă, și cât s-a acabat sunam de săpat acum. La fel cum am săpat și după piatră, mi-a venit rău. Bine, am de diamond, așa că așa. Și sper că acolo sus nu o să mai am lag când o să filmez. Să fie ceva mai bine. Mult mai bine, de fapt. În ultima sunt și câteva drop de-alea. Deci știți voi și știți și voi ce înseamnă. Nu pasă. Am spațiu de cablu să nu o să vă spun. Da.
Da, am. Și o grămadă de iteme de caca pe aici puse. Trebuia să mă organizez puțin mai bine. Da, ce să mai zic eu, mă, copii și copilași. Până la urmă, cum să vă spun eu vouă, m-am gândit între Casper și... Nu, Caspera și... Nu uite cum era. Ia, nu, stai, acum chiar trebuie să intru să mă uit. Cum era, mă? YouTube Manager la episodul 3 din sezonul 3. Așa, uite, am făcut 1000 de vizualizări. Așa. Casperieni, Casperieni, așa. Fantomici, fantomițe. Fantome și fantomițe. Da, m-am gândit foarte bine și aș vrea să vă zic fantome și fantomițe. Adică, na, e un... cum se numește, mă? Când stă pe limbă, chestia aia asemănătoare. Mamă, română asta ce mă mai bate, mă. Aia. Este un cuvânt care se subînțelege cum ar fi Casper, este o fantomă și... Ar fi bine să vă zic fantomiți, vă dați vă seama. Ați înțeles voi ideea. Trebuie să înțelegeți. Ar fi frumos păr. Pa voi. Și cât am de spart și se duce și pichexul, mâncați. Și știam că e mult mai rezistent pichexul de... Diamond. Eu îl știam mult mai rezistent. Adică să pasem în beta 1.3 să pan cu el. Stai, se întâmplă. Trebuie să văd asta. Trebuie să văd. Stai. Mai are puțin. Mai are puțin. Hai, încă puțin. Hai, mai puțin. Yeah! S-a spart! S-a spart! V-ați prins acum, nu? De ce sunt bucuros? Că s-a spart. V-ați prins, nu? Nu? Așa, hai că mai avem o porțiune mică. O să spargem și pasta așa doar cu on camera. Eu nu prea vreau să stau ca pe pândău și se sparge repede. Da, mi-am făcut repede alt pichex. Așa. O să vă arăt imediat chest-ul cu... Unde sunt diamantele, știați că sunt 14, acum sunt 11. Asta nu credeți că mi-am luat cu mine items, v-am mai spus, nu folosesc cheat-uri ca să joc despre, că ăla nu mai e despre dacă folosesc cheat-uri. Mă abțin cât pot și dă-stea și atât. E cam plictisitor să tot sapi. Un episod întreg cred că a fost numai cu săpatul acestui generator, dar îmi pare rău, trebuie să fie episodul, trebuie să existe. Și... cam ajuns la ultima porțiune. Puțină bătaie de cap nu strică. Așa. Asta facem așa circular. Circular, da, circular. Circular. Am probleme cu LR. Când e un cuvânt cu LR, îl pronunț ca parcă am prune în gură. Vorba vine. În gumă, în gură. E logic. Așa. Mă, mi se pare mie, dar e puțin lag așa. Ceea ce nu e la fel ca atunci când n-am... cum se numește? Când nu filmez, mi se mișcă, tuci, o să fie pe secundă. Asta e, ar trebui să reformatez și eu PC-ul. Că l-am cam umplut cu căcaturi. Pe torrent, zic. E plin de fișiere torrent, am câteva sute de giga, nu știu, 250 de giga. Doar fișiere torrent. Care să stea la upload. Nu înțeleg de ce unele dintre fișiere îi mai păstrez, pentru că pana mea, gândiți-vă că eu, de exemplu, la cel mai mult am făcut upload-ul, am, nu știu, aproape 2 tera, 1 tera jumate, abar n-am, pe Filelist. Și cel mai mult am făcut upload ca să se înscrie unul. Deci pe asta se înscrie unul, am 1 tera 28 upload-ul, gândiți-vă.
ce e acolo. Și nu l-am de foarte mult în calculatorul, adică cam în vreo 4 luni, așa s-a întâmplat. Na, toată șmecheria. Am vrut să cu downloadez toată seria asta să înscrie, așa că m-am zis așa, atunci când era cu Revelation, hai să mă, să le joc pe toate. Nu prea am avut chef pentru că era pur și simplu, mă plictiseam că nu era genul ideal de joc pe care eu, pe care pe mine mă atrage. Și m-am gândit, mă, măcar las la un plug acolo și uite că toată seria asta Assassin's Creed m-a adus Revelation-ul câteva sute de giga, 1 și 2 în total vreo 1 tera jumate. Acum aștept 3 și prototip 2. Gen un troll face de la tâmpit așa. Așa, am spart generatorul. Hai să luăm noi itemele astea. Cred că de la ele am eu lag. Mai fi tare să mă plâng cu un, nu știu, cu un, o placă de bază de aia cu două procesoare i7-2700-2700-2800 Extreme, vreo 20-40 de giga RAM și 14.000 tera HDD și placa GTX 580 și două plăci și mă plâng că am lag în Minecraft. Zip și eu de astea, ce să fac? Încă pot să le adun, șmecher. Ok, cât cabl am. Ce vreau să zic? Hai să schimbăm noi locația. Tot așa, nu trebuie să fie un biome de ăsta, că îngheață apa. Așa că hai să ne punem undeva în pădurea asta amazoniană. Așa, mamă, dar chiar că e pădure, nu? Pădure, pădure, nu glumă. Nici nu poți să stai pe aici. Ok. Hai să ne suim noi într-un copac. Na, cel mai nasol e așa, e să poți în copac. Super nasol. Să tai cât timp mergi. Trebuie să ne creim noi în drum. Până sus, nu? Tra-la-la-la-la. Mai facem și puțin lemn, poate avem nevoie de sus. Ok, să mă gândesc. N-aș vrea să fie, de fapt nu. N-aș vrea să fie mob spawnerul fix în pădure pe aici. Adică cam stric așa, să zic. Hai să vedem pe aici. Mamă, mi-am ales și eu cel mai tare biome, ce să zic. Uite, e mai aproape de casă și aici nu e biome de gheață. O luat Skype-ul ăsta. Mâncați și stați o secundă. Așa. Da, acum înțelegi și voi. O să defrișez pentru data viitoare aici toată păduricea asta și o să nivelez frumos. S-a părut mie sau a curs o picătură de apă aici? Da, totuși, deja fac un spat. Hai să fie cu sabie. Așa. Deci, aici o să fie. Ups. Să fie așa. Așa, așa. O să defrișez asta pentru data viitoare. Întrebarea zilei este dacă ați vrea să că vreau să fie cu dacă ați vrea să. Dacă ați vrea să, două puncte paranteză paranteză, să îmi construiți ceva mie, nu știu, gen nu știu, să îmi construiți ceva, un gen un omagiu sau să îmi dați ceva sau tot felul de prostii de-astea, na, înțelegeți voi, ce ar fi acel lucru? De exemplu, dacă ați vrea să mi oferiți un cadou, un joc pe Steam, sau dacă, nu-mi place zăpada, dacă ați vrea în Minecraft să faceți, nu știu, o statuie cu mine, etc. Ați înțeles voi. Așa, și un mic update. Despre let's play-urile următoare, m-am gândit ce să facă generalul Surdu ca let's play, am spus custom map-uri,
Nu știu cât de lungi o să fie, găsește el și... cam atât a fost și pe astăzi. Nu uitați, like, comment, subscribe, pentru că încă este nevoie și în continuare, până am duci, vă întâlnesc, va fi nevoie. O să mă întorc acolo pentru dungeonul ăla, să-mi fac un XP dungeon. Așa, nu uitați, o să am mare nevoie de voi în sezonul 3, în sezonul 3 de la co-op, pentru că o să fac un concurs ceva mai special. Și cei care vreți, de acum ați participați, nu aveți decât să-mi trimiteți un mail la adresa de mail lor200@arionic.com dacă cu răspunsul da. Nu vreau să-mi scrieți în comentarii, că o să le șterg, nu mi se recomand pe YouTube sau pe Minecraft România, pentru că e fără sens și vreau să fac doar deja pe căsuța de mail-uri. La mail-uri acolo un folder mai special cu cei care s-au înscris din timp și o să decid eu până atunci care cum e socoteala. Până atunci, eu am fost Casper și vă salut. Ciao.